Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene ești și toate le împlinești, Vistierul Bunătăților și Dătătorule de Viață, vino și desălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, Bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfântul numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție, ca unui stăpân, noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, căci Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute. Și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi, și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui, și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care le-a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cu un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc, și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încât drept ești Tu întru cuvintele Tale și biruitor când vei judeca Tu. Că iată întru fără de lege m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea. Că iată adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-ai arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucuroase vor oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele
și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu-L lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța-vă pe cei fără de legi căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase-va limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Că de fi voit, jertfă ți-aș fi dat. Arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, întru bunăvoirea Ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății, prin osul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul Tău viței. Ca pe o vistierie a nevoințelor sihăstrești, Te lăudăm pe Tine cuvioase, Părinte Antipa, ca Cel ce Te-a învrednicit prin Harul lui Dumnezeu, adobând împlinirea virtuților și lucrarea rugăciunii curate, înstrăinându-te de patria și de neamul tău. Pentru aceasta, într-un glas cu bucurie, îți cântăm. Bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicii. Să fii sălaș al Duhului Sfânt, care Te-a întărit pururea în lucrarea faptelor bune și în râvna către viața cea pusnicească plăcutului Dumnezeu. Pentru aceasta noi, cei ce săvârșim cu dragoste sfântă pomenirea Ta, îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, cuvioase, zămislit în rugăciune! Bucură-te că mama Ta Te-a născut fără suspine! Bucură-te, floare rară pe plaiuri moldovene! Bucură-te că ai ieșit din satul Calapodești! Bucură-te, mângâiere pentru bunii tăi părinți! Bucură-te că pruncia ți-a fost cale către sfinți! Bucură-te că Alexandru la botez ai fost numit! Bucură-te, copil ager, luminat de Duhul Sfânt! Bucură-te, Cel ce Domnul ți-a pus sufletul în lumină! Bucură-te că de Duhul toată inima ți-e plină! Bucură-te, bunătate și a ochilor lumină! Bucură-te, pusnic mare al întinselor cuprinderi! Bucură-te, făclierul
simțitoarelor de prilderii. Bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. Părintească și satul natal, a intrat în obștea fraților și a călugărilor din lavra neamțului, unde ai căutat neîncetat să urmezi pravila bisericii și să te înduhovnicești din viața părinților îmbunătățiți. Pentru aceasta primește de la noi cântarea aceasta. Bucură-te că de tânăr ai plecat spre nevoință. Bucură-te că mângâi din iubire și credință. Bucură-te că neamțul a intrat în mănăstire. Bucură-te că Fecioara ți-a fost ție ocrotire. Bucură-te că ai dorit sfânta viață îngerească. Bucură-te că întru tine Domnul a vrut să locuiască. Bucură-te că virtutea ai avut-o ca arvună. Bucură-te că vrăjmașii n-au putut să te răpună. Bucură-te că în suflet ai purtat pe Duhul Sfânt. Bucură-te ca cerul că l-ai coborât pe pământ. Bucură-te că viața nu ți-a fost decât o cruce. Bucură-te și primește lauda ce ți-o aducem. Bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule
pusnicie. Bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. După ani îndelungați petrecuți în smerenie, în pocăință, în obștea mănăstirii neați, ai avut sfatul îmbunătățitului Părintelui Dimitrie, ca să pleci în muntele sfânt al Atonului, iar acesta dăruindu-ți binecuvântare, ai plecat să te nevoiești în schitul Prodomul, cântând neîncetat, Aleluia. Puterea celui preanalt, pogorându-se peste tine, Părinte Antipa, ai împlinit cu o sârdie poruncile Evangheliei lui Hristos, încât numele tău s-a făcut cunoscut între părinții Atonului, pentru care lucru îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, Părinte, plin de har dumnezeiesc, bucură-te că în suflet razele iubirii-ți cresc. Bucură-te, pusnic vrednic și înger în aripa, bucură-te că viața ți-ai ferit-o de păcat, bucură-te, floare rară udată de Duhul Sfânt, bucură-te că ai avut viață sfântă pe pământ, bucură-te, piatră aleasă și frumosul giuvaier, bucură-te că din lacrimi ți-ai gătit cunună în cer. Bucură-te, trandafirul cu petalele în lumină. Bucură-te că virtutea îmbrăcată ai ca o haină. Bucură-te că pustia ți-a fost rai duhovnicesc. Bucură-te că în juruți florile mirositoare cresc. Bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. Vă
văzându-te pe tine vrăjmașul de Dumnezeu, purtătorule Părinte, sporind în viața cea duhovnicească, îți pregătea mulțime de ispite ca să te piardă. Însă după puțin timp s-a rușinat de statornicia ta în lucrarea virtuților, căci cântai lui Dumnezeu neîncetat. Aliluia! Prezenței lui Dumnezeu în ființa ta, Părinte Antipa, nu ți-ai lipit inima de trecătoarele desfătări ale vieții acesteia, făcându-te pildă bună celor ce vor să se mântuiască. Pentru aceasta îți aducem aceste laude. Bucură-te că ființa ți-o pătruns cu nepătrunsul. Bucură-te cel ce ruga ți-a împlinit-o cu plânsul. Bucură-te pusnic mare, cu desăvârșită minte, bucură-te că împlinit ai toate poruncile sfinte. Bucură-te, pildă bună și profet întru profeți. Bucură-te, îndreptătorul tinerilor înțelepți. Bucură-te că în noapte umpli cerul de cântare. Bucură-te, vers de taină, pe lăuntrica suflare. Bucură-te, cel ce viața ți-a fost sfântă liturghie. Bucură-te, geană închisă, peste a văzduhului trezvie. Bucură-te, auroră cu raze strălucitoare. Bucură-te că în Athos ai luminat ca un soare. Bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. Bucură-te, Părinte, precum cerbul care caută să se adape din izvoarele cele limpezi ale munților, așa și sufletul tău dorea să se adape din izvoarele cele nesecate ale harului într-o liniște. Pentru aceea
te-ai depărtat în pustie pentru a petrece împreună cu îngerii și a cânta neîncetat lui Dumnezeu. Aleluia! Părăsești sălașele atosului, Părinte, călătorind până în părțile Novgorodului, unde ai și rămas până la sfârșitul vieții tale pământești, întâmpinând și acolo ispite și greutăți. Dar nu te-ai despărțit de dragostea Stăpânului Hristos, pentru care îți aducem această pioasă cântare. Bucură-te că ființa ți-a fost plină de treime, bucură-te că suit la înălțime. Bucură-te că pe diavol de rușine l-ai umplut. Bucură-te că de dânsul toată viața ai fugit. Bucură-te, minte plină de smerită cugetare. Bucură-te că psalmiții au fost pururea cântare. Bucură-te, ochi lăuntric văzător, prin orice gând. Bucură-te, cel ce harul ți-l împropriezi plângând. Bucură-te, fericite, tu prea scump al nostru rod. Bucură-te că viața ți-ai dus-o în Novgorod. Bucură-te, mândră floare a grădinii românești. Bucură-te că te așteaptă plaiurile strămoșești. Bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. Împotriva începătorilor și stăpânirilor răutăților celor din lume și izgonind vicleșugurile lor, toate faptele tale cele bune le-ai săvârșit, cântând atotputernicului Dumnezeu. Aleluia! Oh.
Dumnezeu se arată lumii, că nu în zadar se ostenesc toți cei ce împlinesc voia Lui. Am podobit aici pe pământ, pe cuviosul Antipa, cu smerita cugetare și darul înainte vederii, ca să se preamărească numele Lui între prietenii Săi, iar nouă tărie să zicem. Bucură-te, Cel ce în tine chipul Lui s-a împlinit, bucură-te că Acela pe tine te-a preamărit. Bucură-te, Cel ce din dar primești și dăruiești, bucură-te că ai dat totul tuturor și fiecăruia. Bucură-te, rugăciune răsucită pe metanii, bucură-te, văzătorul de dumnezeiești vedenii, bucură-te, El ce-n taină glasul Domnului asculți, bucură-te că viața ți-a fost plină de virtuți, bucură-te, fântâna cea cu apă cristalină, bucură-te, focul sacru din a Duhului lumină. Bucură-te, Cel ce trupul cu rugăciune îl saturi, bucură-te că Scriptura ți-a fost pravilă și sfaturi, bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicie, viețuire, nici primejdiile ținutului auster al Novgorodului nu te-au despărțit de dragostea Lui Hristos, care ți-au încălzit sufletul prin energia Duhului Sfânt. Prea Sfânta Treime te-a păzit în viața aceasta, ca să folosești multora și să înveți pe toți a cânta Aliluia. Același fiind,
Cel care a iubit lumea atât de mult, încât pe unul născut Fiul Său l-a dat, ca lumea viață să aibă și să aibă din belșug. Te-a ales pe tine, Părinte Antipa, să slujești cu bună cuvință. Drept aceea numele tău, Sfinte, a rămas în memoria celor ce ți-au urmărit viața ta îmbunătățită, dar și nouă celor ce-ți cântă. Bucură-te, cuvioase și dascăl al rugăciunii, bucură-te, paravanul vânturilor și furtunii, bucură-te, fericite, uns cu mir dumnezeiesc, bucură-te, floare rară, miros duhovnicesc. Bucură-te că te bucuri încetând a tale plângeri. Bucură-te împreună cu soboarele de îngeri. Bucură-te, nume pașnic și frumos, cu chip de avă. Bucură-te urcând trepte, fericit, din slavă în slavă. Bucură-te că intrat ai în timpul lui Dumnezeu. Bucură-te că de harul te îndulcești mereu, mereu. Bucură-te că stai veșnic între cetele de sfinți. Bucură-te că și nouă multă milă ne trimiți. Bucură-te că în ceruri te avem mijlocitor. Bucură-te că la Domnul ne ești pururea rugător. Bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. Miriasma ostenelilor a fost îngropat în mănăstirea Valam, alături de ale acelor cuvioși părinți nevoitori, iar sufletul tău sălășluiește pururea în locașurile cerești, slăvind neîncetat pe Dumnezeu cântând Aliluia. Oh.
După multă vreme trupul tău s-a dovedit a fi sălaș al Duhului Sfânt, Părinte Antipa. De aceea cu Evlavie sfintele tale oseminte au fost scoase și puse cu cinste, ca o comoară de mult preț, spre închinarea credincioșilor. Iar vestea preamăririi tale de către Dumnezeu s-a răspândit în toată lumea ortodoxă, dar mai curând în patria și neamul tău din care ai plecat. Pentru aceasta îți cântăm. Bucură-te că în chinuri ți-a fost totdeauna traiul, bucură-te că răbdarea te-a făcut să câștigi raiul. Bucură-te că de-a pururi vezi fața Sfintei Treimii. Bucură-te că în jurul îți cresc mulțime de lumini. Bucură-te, trup de slavă inundat de Duhul Sfânt. Bucură-te că pământul nu te-a socotit pământ. Bucură-te, podoabă scumpă, care cerul împodobești. Bucură-te, cămară, care în pururi cu Hristos vorbești. Bucură-te, chip de înger, în văzduhul necuprins. Bucură-te, rază sfântă, lumină și foc nestins. Bucură-te că din slavă har pogoară să ne adapte. Bucură-te, îndepărtare, care totuși ești aproape. Bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. Așezat pe cuviosul Antipa cel mult nevoitor, căci acesta a știut pe pământ să preamărească numele tău, iar în ceruri te laudă neîncetat împreună cu îngerii, cântând Aliluia. Împotriva ispitelor ești pentru noi, Sfinte cuvioase, Părinte Antipa. Roagă-te lui Hristos Dumnezeu,
pentru tot neamul românesc. Ca într-o bucuria inimii să-ți cântăm. Bucură-te, stea cerească în lumină negrăită, bucură-te, dătătorule de energie nenăscută, bucură-te, știutorul neștiutelor mistere, bucură-te, dătătorul de știință și putere, bucură-te, trandafirul înflorit pe veșnicie, bucură-te, sfeșnic, sacru, care în alte zări învie, bucură-te că stai veșnic între cetele mărite, bucură-te că prin tine Hristos milă ne trimite, bucură-te, lecuirea bolilor nevindecate, bucură-te, dătătorul de puteri și sănătate, bucură-te, hrănitorul cel cu pâinea mântuirii, bucură-te, purtătorul de balsamul lecuirii, bucură-te, părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. Bucură-te, părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. Făclie purtătoare de lumină te avem pe tine, părinte Antipa, că luminezi toată biserica ortodoxă, de la o margine la alta, izvorând buna mireasmă și revărsând tămăduiri celor ce cinstesc cu dragoste și se închină sfintelor tale moaște. Pentru aceasta lui Dumnezeu, celui întreime lăudat, îi cântăm împreună cu tine. Lăudăm nevoințele tale cuvioase, Părinte, cinstim sfintele tale moaște, preamărim răbdarea ta pentru Hristos, cântăm cu bucurie în cununarea ta în cerul și te rugăm cu o sârdie să ne ajuți pe noi în vremea ispitelor și necazurilor care ne împresoară, ca să-ți cântăm. Bucură-te că în lume te-a umbrit cerească rază, bucură-te că prin tine creștinii se luminează, bucură-te, biruință în a lumii ostenială,
Bucură-te între smire în a noastră îndoială. Bucură-te vindecarea bolilor nevindecate. Bucură-te că ești baie spălătoare de păcate. Bucură-te cort de aur și ancora nădejdii. Bucură-te apărare celor ce sunt în primejdii. Bucură-te mângâierea celor slabi de suferință. Bucură-te alinare celor ce vin cu credință. Bucură-te scară tare și putere nevăzută. Bucură-te izbăvirea celor ce cad în ispită. Bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. Părinte și nouă, din darurile cu care te-a înzestrat Dumnezeu, ca să putem birui uneltirile vrăjmașilor, să mergem pe calea adevărului și a dreptății, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu. Aleluia. Cel ce vezi pururea fața treimii cele de o ființă și nedespărțită, sfinte cuvioase Părinte Antipa, primește a noastră laudă și cântare. Bucură-te, păzitorul sihaștrilor din munți, bucură-te, zi de pace și alesul între sfinți. Bucură-te, ușurință în ale noastre mari necazuri. Bucură-te, biruință și ajutor în negre ceasuri. Bucură-te, săturarea celor care-ți cer hrană. Bucură-te, încălzirea celor goi fără de haină. Bucură-te, cale bună și podoaba fecioriei. Bucură-te, crin de aur și sadul cuvioșiei. Bucură-te, scutul tare și sabia nedreptății. Bucură-te, adevărul și solia demnității. Bucură-te, miluirea celor ce se pocăiesc. Bucură-te, ajutorul celor ce se mântuiesc. Bucură-te, Antipa, iubitorule de pusnicie.
Părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. O prea minunate Părinte Antipa, omul rugăciunii și potoaba cuvioșilor, cel ce ai câștigat moștenirea veșnicilor bunătăți, primește această cântare de laudă și prin rugăciunile tale către Dumnezeu, cere nouă iertarea păcatelor și izbăvire de chinurile veșnice, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu, aliluia, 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 Părinte Antipa, omul rugăciunii și potoaba cuvioșilor, cel ce ai câștigat moștenirea veșnicilor bunătăți, primește această cântare de laudă și prin rugăciunile tale către Dumnezeu, cere nouă iertarea păcatelor și izbăvire de chinurile veșnice, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu, aliluia, aliluia, aliluia. Părinte Antipa, omul rugăciunii și podoaba cuvioșilor, cel ce ai câștigat moștenirea veșnicilor bunătăți, primește această cântare de laudă și prin rugăciunile tale către Dumnezeu, cere-ne nouă iertarea păcatelor și izbăvire de chinurile veșnice, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu, aliluia, aliluia, să fii sălaș al Duhului Sfânt, care te-a întărit pururea în lucrarea faptelor bune și în râvna către viața cea pusnicească, plăcută lui Dumnezeu. Pentru aceasta și noi, cei ce săvârșim cu dragoste sfântă pomenirea ta, îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, cuvioase zămislite în rugăciune, bucură-te că mama ta te-a născut fără suspine. Bucură-te, floare rară pe plaiuri moldovenești, bucură-te că ieșit ai din satul Calapode. Bucură-te, mângâiere pentru bunii tăi părinți,
Bucură-te că pruncia ți-a fost cale către sfinți. Bucură-te că Alexandru la botez ai fost numit. Bucură-te copil ager, luminat de Duhul Sfânt. Bucură-te cel ce Domnul ți-a pus sufletul în lumină. Bucură-te că de Duhul toată inima ți-e plină. Bucură-te bunătate și a ochilor lumină. Bucură-te pusnic mare al întinselor cuprinderi. Bucură-te făclierul simțitoarelor deprinderi. Bucură-te părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. Voințelor sihăstrești, te lăudăm pe tine cuvioase, Părinte Antipa, ca cel ce te-a învrednicit prin harul lui Dumnezeu, adobând împlinirea virtuților și lucrarea rugăciunii celei curate. Înstrăinându-te de patria și neamul tău, pentru aceasta într-un glas, cu bucurie îți cântăm, bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicii. Rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi. Amin.